Bună ziua! Astăzi o face o tocană de ciuperci, o tocană delicioasă, zic eu. Și pentru că ciupercile înlocuiesc cu succes carnea în dietele vegane de post, în dietele vegetariene, eu zic că este o rețetă foarte potrivită pentru acest sezon și pentru persoanele care vor să înlocuiască carnea. Pentru această rețetă eu am folosit 1,2 kg de ciuperci, 2 cepe mari, un morcov, o bucată de țelină rădăcină 200 de grame, 2-3 căței de usturoi, 2 ardei capia, 2 cartofi, 500 de ml de bulion sau 2-3 linguri de pastă de tomate punem după gust, 50 de ml de ulei de măsline presat la rece, sare, vegeta fără monoglutamat și alte condimente după gust. Ciupercile le-am spălat foarte bine, eu nu le curăț acea pieliță, doar le-am spălat și le-am tăiat felii. Puteți să folosiți și ciuperci din conservă dacă nu aveți ciuperci proaspete. Am pus ciupercile într-o oală cu fundul mai gros. Puteți folosi o oală de tuci, o oală antiaderentă sau o oală de fontă, așa cum am folosit eu. Ceapa, la fel, o tăiem solzi sau o tăiem mărunt și o punem peste ciuperci. Pe foc mediu punem această oală, o acoperim și lăsăm ca ciupercile și ceapa să se gătească, aproximativ 10 minute. În acest timp tăiem și celelalte legume. Am tăiat morcovul rondele, țelina 200 de grame, am tăiat-o cuburi, ardeiul gras l-am tăiat fideluțe, dar puteți să-l tăiați cuburi. Toate ingredientele le veți găsi jos în descriere. Lăsăm toate aceste legume deoparte. Am folosit și 2 cartofi pentru această tocană, deoarece doresc să formez un sos și am nevoie de amidon, de aceea voi folosi acești cartofi. Nu doresc să mai adaug făină sau amidon în această tocană și voi folosi acești cartofi. Vedeți că ciupercile au lăsat foarte mult lichid, deci nu este nevoie să punem apă decât dacă avem ciuperci din conservă, atunci va trebui să punem apă cât să le cuprindă. Punem celelalte legume tăiate peste ciuperci și cartoful. Vom amesteca puțin și, bineînțeles, vom acoperi și vom lăsa din nou să fiarbă. La fel vom lăsa 10-15 minute până legumele devin moi. Când legumele au devenit moi, adăugăm usturoiul, 2-3 căței tăiați felii, sucul de roșii, bulionul, pasta de tomate, ce am ales să punem, sare, vegeta fără monoglutamat și alte condimente punem la alegere. Putem să punem chiar și măraș și pătrunjel tocat, dacă ne place. Lăsăm tocana să scadă 5-10 minute fără capac. Lăsăm să mai scadă din lichid. Iar apoi oprim focul și lăsăm 15 minute această tocană să se răcorească, iar apoi adăugăm uleiul de măsline, am folosit eu 50 de ml,
presat la rece, dar puteți folosi un alt ulei vegetal. De preferință să fie nerafinat pentru că este mai sănătos. După ce amestecăm, putem să servim această tocană care este foarte gustoasă, foarte hrănitoare. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o altă rețetă data viitoare. Totodată vă reamintesc să vă uitați în descriere și să lăsați impresiile dumneavoastră în comentarii. La revedere! O zi bună!